Hei, tu nu ești Silvia? Nu, sunt Cătă. Ah, da, Căte, cel cu care am fost în Islanda. Așa, da, just. Păi dacă tot am dat buzna la tine în casă, ce-ar fi să depunem amintiri din excursie și să răspundem la câteva întrebări despre ea? Ce-ar fi? Hai să începem. Hai. Deci am ales Islanda. Pentru mine era pe listă de mult. Părea o țară cu natură, peisaje unice. În plus, nu mai fusesem într-o țară nordică, așa că n-am vizitat deloc. Da, pentru mine și Silvia n-a fost prima vizită în Islanda, mai fuseserăm în urmă cu câțiva ani, însă ne-a plăcut așa mult încât știam că o să revenim la un moment dat. În plus, am vrut să o și filmez de data asta, așa că imediat ce s-a redeschis după pandemie, m-am dat răvală. Numărul 2. Ce am fi vrut să știm înainte să mergem acolo? Pentru mine, Dusterul. E o mașină 4x4, ieftină de închiriat, mai ales pentru Islanda. A fost cam 500 de euro în 2 săptămâni. Repet, foarte puțin pentru Islanda. Însă de-abia am încăput 3 oameni în ea plus bagaje. Practic stăteam 2 persoane în față, o persoană pe bancheta din spate și un maldăr de bagaje lângă ea și un portbagaj. De-abia am încăput. Dacă sunteți 4, nu o să încăpeți într-un Duster cu tot cu bagaje. Pasagerul meu a fost bagajele. În plus, ce ar fi vrut să știu e că mâncarea islandeză e așa bună. Nu m-aș mai fi cărat cu 20 de batoane proteice după mine. Mergem mai departe. Întrebarea numărul 3. Care a fost pentru tine momentul sau locul sau ziua preferată? Pentru mine ziua preferată a fost când am ajuns la Pufini. Dacă era ceva ce voiam să văd dinainte să ajung în Islanda, asta era. Și mie mi-a plăcut foarte mult Pufinii, clar a fost în top 2-3 momente pentru mine. Dacă ar fi să aleg altceva în afară de ei, atunci cred că aș alege apusul de la Kirkjufell din Westfjords. E ceva ce tu nu ai împărtășit pentru că erai la Somnic de mult, pe noaptea după o zi plină de mers cu mașina, ne condus vreo 6 ore. Cumva am avut un impuls să văd apusul, era superb, era un cer înorat, soarele mijea cumva la linia orizontului, iar cerul era în toate culorile. De altfel, întreg Westfjordul e o zonă sălbatică, chiar și pentru o țară sălbatică cum este Islanda, e aproape neumblat de nimeni, majoritatea turiștilor rămân prin partea de sud, iar peisajele de acolo nu le poți vedea în restul țării. E o zonă deosebită și, sincer, aș recomanda-o celor care merg în Islanda chiar și pentru prima oară, Westfjords. Ca și locație, preferata mea a fost Modrudalur, cea mai inedită cazare din viața mea de departe. Căsuțele erau acoperite cu gazon și era plin de animale în zonă. Am văzut așa de multe cascade în Islanda încât cred că merită o secțiune și o întrebare separată. Care a fost cascada ta preferată? Am văzut prea multe cascade în Islanda, însă una a fost Forță, Aldearfoss. Avea și debit mare de apă și coloane de bazalt și era instagramabilă. Și era și aproape neumblată. Nu a fost aproape nimeni acolo. Dacă cele mai multe din celelalte cascade erau hiperaglomerate, aici am fost doar noi și poate încă un alt grup de oameni în timp de o oră. Deci complet liberi am fost pe acolo și singuri. Dacă ar fi să aleg o alta, cred că aș alege Diniandi. Poate ai fi ales-o și tu, dar la fel ai preferat să bagi un somnic în loc să faci drumul până acolo la miez de noapte. Unii dormeau, iar eu pierdeam nopțile să filmez cascade. Diniandi era absolut uriașă și domina peisajul de lângă ea. Top! Mergem mai departe. În ce zonă am vrea să mai mergem încă o dată, să stăm mai mult sau poate o zonă pe care n-am vizitat-o? Aș merge pe celebra insulă izolată din sudul Islandei și aș mai merge încă o dată, dar neapărat în perioada în care se vede aurora boreală. Da, uite, asta e o problemă cu Islanda, o problemă bună de avut. Nu poți să le ai pe toate acolo. Pentru că, de exemplu, Pufinii sunt superb de văzut, dar nu poți să vezi în același timp aurora. Pufinii deja pleacă din Islanda prin septembrie, când începe să se vadă aurora pe cer. Eu unul aș fi vrut să mai fi rămas puțin în Westfjord, încă vreo 2-3 nopți, poate reușim să vedem și niște balene, care la fel ca și Pufinii stau numai câteva luni din an în zona țărmurilor Islandei. Practic, înainte să mergi în Islanda, trebuie să știi ce vrei să vezi și la ce vrei să renunți. În funcție de asta trebuie să înțelegi perioada. Întrebarea numărul 5. Ce am schimbat la ce am făcut noi în Islanda? Aș merge pe mai puține cazări. Într-adevăr, am văzut toată Islanda în 2 săptămâni, dar a fost foarte obositor să schimbăm cazarea zilnic. Practic, rutina noastră zilnică era: ne trezeam dimineața, făceam bagajele, mergeam 4-5 ore cu mașina, vizitam, mâncam, ajungeam la cazare, despachetam, dormeam și de la capăt.
Da, cred că am exagerat puțin. Am mers cu mașina vreo 3500 de kilometri în 2 săptămâni, iar Islanda e o țară care nu prea are autostrăzi. Adesea mergeam pe drumuri nepavate, cu Dusterul destul de mult. A fost un efort destul de mare, dar, pe de altă parte, am și văzut întreaga țară. Așa că, deși după vreo săptămână începuse să se resimtă cumva oboseala ritmului ăstuia și a ritualului, practic, după ce ne uitam la peisaje, ce puțin mie îmi trecea repede. Nu totul e roz într-o excursie, sunt și dezamăgiri. Care a fost dezamăgirea cea mai mare pentru tine? Când am aflat, după ce am mâncat un burger, că era făcut din carne de elan. Obosit, încântat de hotelul la care stăteam, mi-am luat un burger fără să citesc ingredientele și l-am cam mâncat pe rândul. Deși am vrut să-mi placă foarte mult experiența tradițională de a merge la un hot pot, la o baie termală naturală în Islanda, și am tot bătut la cap pe Cătă și pe Silvia să facem asta, cel puțin de vreo 2-3 ore am mers la ele. Până la urmă, tot la Blue Lagoon mi-a plăcut cel mai mult. Credeam că e un tourist trap și e un tourist trap, dar totul a fost bine pus la punct. Experiența a fost top la Blue Lagoon și chiar dacă e pe toți pereții și sună reclame peste tot, și-a meritat banii. Și hot poturile au locul lor în experiența islandeză, dar Blue Lagoon a fost ce trebuie, sincer. Da, și era să uit. Cred că cea mai mare dezamăgire e că n-am văzut erupția vulcanului. Practic, ne uitam online pe telefon la webcam și vedeam cum erupea vulcanul în timp ce goneam înspre aeroport să nu pierdem zborul. Deci atât de aproape am fost, la câteva minute, 10 minute, un sfert de oră, dar dacă mai stăteam să facem hike-ul până la vulcan după ce s-a risipit ceața, am fi pierdut avionul. Care a fost cea mai plăcută surpriză? Mâncarea. Dacă mergi pentru prima dată în Islanda, poate te aștepți să mănânci un pește puturos scos dintr-un butoi, dar realitatea e cu totul alta. În orice dugheană ai merge, oricât de dărăpânată ar părea, mâncarea e la nivel de MasterChef. Pe lângă asta, deși ne așteptam să fie puhoi de turiști, ținând cont că noi am fost fix când s-a redeschis țara, multe zone și mai ales partea de nord și în West Fjords au fost aproape pustii și le-am avut doar pentru noi. Nu cred că mai e cazul acum. Care a fost episodul tău preferat? Pentru mine a fost ultimul, pentru că am o memorie foarte proastă și când l-am văzut, efectiv mi-am adus aminte de toate locurile pe care le vizitasem și deja le uitasem. Pentru mine, cred că episodul cu pufinii. De fiecare dată când îl văd, retrăiesc experiența pe care am avut-o atunci. Mie îmi plac enorm animalele, iar faptul că am ajuns la locul potrivit, în momentul potrivit și am reușit să filmez miile de pufini e în topul chestiilor pe care le-am făcut vreodată în excursii. Și bonus, e și un episod mai scurt, e greu să te plictisești. Care e poza ta preferată? E greu să aleg doar una. O să aleg două. Una din ele ar fi poza asta cu pufini, iar a doua cred că ar fi poza asta de lângă Landmannalaugar Lugar. O poză pentru care nu mi-a fost frică să stau în mijlocul drumului, pentru că pe acolo treceau maxim 2 mașini pe oră. La mine e poza cu capra. Am găsit o turmă de capre pe acolo și m-am prieteni cu un ied căruia îi plăcea să stea la poze. Și mai stai mult? Că e târziu și mâine merg la lucru. Ok, bine, hai că plec. Sper că totuși ți-a plăcut în Islanda și sper că v-a plăcut și vouă trecerea asta în revistă. Până data viitoare, la revedere!